Bine ați venit! Astăzi vom vorbi despre tranzitul lui Rahu în Nakshatra Uttara Bhadrapada, care începe de pe 8 iulie 2024. Mai întâi de toate, cine este Rahu? Rahu este nodul nord al lunii. Îl recunoașteți pe o hartă astrologică ca pe semnul Omega. Guvernează sud-vestul casei și toate colțurile casei. Creează frica în casă, prezența de spirite, spiriduși, fantome, tendința de sinucidere prin spânzurare, boli care aduc lipsa poftei de mâncare, lepra, epilepsia, variola. Viermii, reptilele și insectele nedorite, cum ar fi furnicile, la care v-am dat o multitudine de remedii, precum hrănirea cu zahăr și cu făină albă la rădăcina unui copac sau chiar afară în grădină. Viespile fac parte tot din categoria Rahu. Impuritatea, magia, jocurile de noroc, vorbele urâte și certurile, dar totodată dorința și inteligența ascuțită de a rezolva ce nimeni nu are puterea și uneori chiar este cel mai inteligent sau fură acea informație pentru că este hoțul perfect. Și nu este ușor de prins. Ce reprezintă tranzitul lui Rahu în Nakshatra Uttara Bhadrapada? Să le luăm pe rând. Uttara Bhadrapada este guvernată de Saturn. Rahu este demonul și Saturn e în retrogradare. Aici înclinațiile malefice, criminale, închisoarea, sclavia, adicția, mai ales adicția la alcool, dar și alte substanțe toxice, intenții diabolice, dar și înfrângerea celor cu intenții diabolice, pentru că se reîntoarce să rectifice ceva. Descoperiri ascunse ce țin de interiorul pământului, de la petrol, baze de metale și manipulatorii de bani la rang înalt. Rahu reprezintă toate gadgeturile, de la telefon, tabletă, laptop, computer, până la racheta spațială, sateliți și tot ce ține de inteligența superioară, inteligența artificială, AI, robotica. Vedeți voi, are tendința de a vă duce în eroare. Dacă vă aduceți aminte de cei care jucau pe stradă alba-neagră și alții vă curățau buzunarele, Rahu este hoțul, înșelătorul. Are două fețe de influență. Acum, ce se întâmplă pe acest tranzit începând de pe 8 iulie? O nouă paradigmă de drept și guvernare este pe cale să apară. Această mișcare va dezvălui probabil o serie de înșelăciuni și nereguli financiare care pot duce la pierderi semnificative pentru trezoreriile naționale. Se anticipează că aceste dezvăluiri vor scoate la lumină diverse escrocherii și activități frauduloase care au rămas ascunse. Mai bine zis, cineva acolo sus va face dreptate. Regiunea Orientului Mijlociu, inclusiv Iranul, ar putea fi martora la tensiuni sporite și la escaladare a violenței, care ar putea declanșa tulburări pe scară largă. Mai mult, există un risc crescut de dezastre naturale, în special în zonele muntoase, cu posibilitatea de cutremure, ploi excesive și alte perturbări geologice care să cauzeze pierderea bogăției guvernului. De asemenea, se așteaptă
că această configurație cerească va avea un impact negativ asupra copiilor și femeilor, cauzând potențial suferință și greutăți. În plus, poate exista o reapariție a îngrijorării cu privire la o boală contagioasă care ar putea duce la indignare publică și la crize de sănătate. Există o prognoză de incendii sporadice și haos în țările occidentale. Mai mult, multe țări pot experimenta activitate seismică care poate duce la cutremure, iar unele vor experimenta precipitații semnificative care ar putea duce la inundații și alte probleme asociate cu aceste inundații. Știu că sunt niște prognoze și predicții mai puțin bune și pesimiste, dar este un adevăr și nu trebuie să vi-l ascund. Iar cei care veți avea de-a face cu așa ceva sau locuiți la munte sau știți că se schimbă ceva, este bine să luați toate posibilitățile de precauție pentru a avea grijă de familia voastră. Și mai acum, spre sfârșit, am o pildă mitologică care de fapt este între zeița Lakshmi și lordul Shani. De ce vă dau această pildă? Pentru că aici este vorba despre avere și mulți dintre cei care sunt acolo afară vor încerca să obțină bani sub orice formă în această perioadă, chiar dacă va fi dezvăluit totul. Dar știți, e atât de adâncă acea gaură, încât tot se mai scoate ceva. Deci, să terminăm cu ceva frumos și cu o pildă. Zeița Lakshmi și lordul Shani, Saturn, s-au întâlnit la un eveniment. În timp ce erau acolo, lordul Shani a spus: eu sunt cel mai grozav decât tine, deoarece susțin dharma în lume, stau pentru dreptate. Zeița Lakshmi s-a enervat și a răspuns: eu sunt mai grozavă decât tine, pentru că eu aduc avere, bogăție, prosperitate pentru lume. Atunci lordul Shani a argumentat: tu nu stai cu o singură persoană mai mult, nu ai puterea discriminării, deoarece uneori poți rămâne și cu o persoană care este de fapt rea la minte. Zeița Lakshmi a răspuns: orice ar fi, oamenii mă invită și fac rugăciuni pentru a-mi obține binecuvântări. Dar toată lumea se teme de tine și se roagă ca tu să-i părăsești. Lord Shani a spus: când intri în mâini greșite, devine responsabilitatea mea să corectez. Voi creați Maya în viața oamenilor, în timp ce datoria mea este să-i expulzez de Maya și să-i fac să se confrunte cu adevărul, cu realitatea. Zeița Lakshmi a spus să-l întrebăm pe domnul Brahma. Brahma a încercat să fie diplomatic, i-a trimis la Vishnu, Vishnu până la urmă i-a trimis la înțeleptul Narada. Atunci l-au rugat pe înțeleptul Narada să decidă. După ce i-a ocolit cu multă obrăznicie jucăușă, înțeleptul a răspuns astfel: amândoi sunteți grozavi, la fel de grozavi. Zeița Lakshmi este grozavă atunci când merge către cineva și nu ești atât de grozavă când te îndepărtezi de cineva. Lordul Shani, ești grozav când te îndepărtezi de cineva și nu ești atât de grozav când mergi către cineva. Deci, după părerea mea sinceră, amândoi sunteți grozavi. Sunteți amândoi acolo pentru
a-l ajuta pe om să-și atingă scopul final al mântuirii. Fie cu mulțumirea de a avea suficiențe din câștigurile materiale, o persoană se îndreaptă spre autoexplorare sau, după realizând golul din bogăția materială, o persoană începe să pună la îndoială adevărul, scopul vieții. Și în unele cazuri, din neputință totală, oamenii se întorc către Dumnezeu și spiritualitate. Zeița Lakshmi și Lord Shani au fost fericiți de răspuns și au plecat fericiți. Acum vă întreb eu pe voi în ce situație sunteți? Nu de mult am pus un videoclip cu tranzitul lui Venus și v-am avertizat pe toți să nu alergați după bani. Cu cât veți alerga mai mult în această perioadă, cu atât veți suferi mai mult. Cu cât veți fi mai aproape de Dumnezeu, divinitate, spiritualitate, adică aproape de Ketu, veți avea câștiguri neașteptate. Ketu este câine. Pentru mulți dintre voi poate vă ajută prezența unui câine în casă. Mantrele, rugăciunile, yoga, donațiile către săraci, lucrând în organizații de caritate, pelegrinajele, vizite la locuri sfinte. Acestea vor fi îndrumarea voastră și un ajutor neașteptat de la Dumnezeu. Nici nu știți de unde vor veni banii și prin ce metodă. Și nu uitați un lucru. Saturn guvernează casa 11, casa visurilor noastre și casa în care vin banii cu abundență. Și în special cei care sunteți în afaceri import-export, pentru că are de-a face cu oamenii suspuși, cu internaționalul. Deci, atunci când voi sunteți aproape de Dumnezeu, Saturn vă dă pe neașteptate. Și pentru că este în retrogradare, înseamnă că ceva la care cândva voi ați început și nu a avut rezultate, acum vine să rectifice și să vă aducă abundența la care voi nici nu v-ați așteptat. Pentru unii poate fi orice. Fie este într-un cont bancar, fie este ceva la care trebuia să ți se dea chiar și din străinătate, ceva la care aveai dreptul. Este în retrogradare, deci rectifică, fiți atenți. Lucrurile pe care le-ați început, este bine să le terminați. Pentru că acest lucru îl face pe Saturn să țină cu voi. Cu cât veți alerga mai mult pentru niște câștiguri, nu veți reuși. Veți câștiga pe moment și veți pierde cu ambele mâini. Încercați să fiți aproape de Dumnezeu. Cei care știți, ați venit pe site-ul meu, cei care doriți să veniți pe Telegram, atașați-vă cu ceva de spiritualitate. Orice, nimeni nu vă împinge sub nicio formă la niciun tip de religie, ci pur și simplu încercați să fiți aproape de Dumnezeu. Veți avea o mare schimbare în viața voastră. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Încerc să vă dau mesaje cât mai reale. Nu doresc să ocolesc un adevăr, pentru că doresc ca oamenii să realizeze prin ce realitate trecem acum și ce ar trebui să facă pentru viitor. Și în momentul în care avem de-a face cu un rahu care ține de un adânc ascuns, încet vor începe mișcări în adâncuri, în oceane de neînțelegeri între guverne. Numai bine,
pentru voi, aveți grijă de voi, aveți grijă de economiile voastre, nu lăsați nimic electronic, puneți ceva în casă. Cei care încercați să puneți ceva în casă, vă dau un sfat. Pe partea de nord a casei, într-un săculeț negru, puneți banii voștri lichizi. Dacă aveți bijuterii de aur, nu de argint, puneți înăuntru. Încercați să strângeți ceva, pentru că veți avea nevoie de acești bani. Încercați să nu cheltuiți online. Rahu are de-a face cu online. Încercați să vă abțineți. Veți avea mare nevoie. Lăsați acolo undeva ascuns, nimeni să nu știe, nici voi ce aveți acolo. Oricât de puțin, și încercați pe cât posibil să puneți ceva în fiecare lună. Vă va fi de mare folos. Numai bine, la revedere, vă aștept cu mare drag pe Vimeo, unde am o multitudine de cursuri și încerc să vă îndrum către ceva mai bun. Vă iubesc, aveți grijă de voi, la revedere!